Grupul Hezvedet, High Energy Space Weather and Detectors, a cărui denumire provine din activitățile în care este implicat, și anume detecția componentei optice și UVA a jerbelor atmosferice largi și vreme spațială, a fost înființat în cadrul laboratorului 1010, Fizica Energiilor în Alte Astrofizică și Tehnologie Avansate al Institutului de Științe Spațiale în anul 2014. Practic, în momentul în care institutul a intrat în colaborarea internațională GMUSO. În cadrul acestei colaborări, în primă fază, membrii grupului au dezvoltat un pachet de software numit GBSRTL, cu ajutorul căreia au putut studia fezabilitatea dezvoltării unui sistem automat de calibrare de la sol a telescoapelor orbitale, cum ar fi, de exemplu, telescopul orbital TUS și mai târziu telescopul orbital MINIEUSO. Cu ajutorul LED-urilor UV de mare putere, sistem care a fost realizat ulterior în cadrul unui proiect național de tip PED, proiect experimental demonstrativ. În a doua fază, în cadrul unui proiect ESA, membrii grupului Hezvedet au început dezvoltarea, care continuă și în prezent, a unui sistem de detecție a radiației UV provenite de la jerbele atmosferice largi, bazat pe cea mai nouă tehnologie din domeniu, și anume pe tehnologia fotomultiplicatorilor pe bază de siliciu. Până în prezent, împreună cu partenerii industriali din proiect, și anume firma Zytec, a fost dezvoltat un sistem automat de calibrare a sistemelor de detecție a radiației UV bazate pe fotomultiplicatori de siliciu, iar sistemul de detecție în sine este în faza finală de dezvoltare. În anul 2016, ca parte a unui consorțiu condus de Deimos UK, grupul Hezvedet, împreună cu câțiva colegi din laboratorul 1040, plasme spațiale și magnetometrie, a participat într-un proiect ESA pentru dezvoltarea unui serviciu de vreme spațială care oferă utilizatorilor, într-un mod integrat și comprehensiv, date și prognoze pentru indicii de activitate geomagnetică și solară generate de instituții specializate din întreaga lume. Ca urmare a acestui proiect, serviciul a fost integrat în rețeaua de servicii de vreme spațială SVENET, a Agenției Spațiale Europene ESA, unde continuă să fie operațional și în prezent. Iar Institutul de Științe Spațiale a devenit primul institut din România desemnat ca grup de expertiză al Agenției Spațiale Române în cadrul Centrului de Expertiză pentru Activitate Ionosferică condus de Agenția Spațială Germană DLR. Tot ca urmare a acestui proiect, unui proiect național de tip proiect complex de cercetare-dezvoltare instituțională, condus de Agenția Spațială Română ROSA, grupul Hezvedet, împreună cu colegii din Institutul Național de Fizică a Pământului, au început în anul 2018 dezvoltarea unui serviciu de monitorizare și prognoză a activității ionosferice deasupra teritoriului României. În prezent, serviciul este în fază finală de dezvoltare și va deveni operațional la mijlocul anului 2021. Începând cu anul 2018, grupul Hezvedet a fost inclus în mod oficial în colaborarea internațională LISA, care pregătește misiunea spațială LISA a Agenției Spațiale Europene pentru detecția și măsurarea undelor gravitaționale. Cunoscut în cadrul colaborării LISA ca grupul ISS de hardware, grupul Hezvedet are responsabilitatea proiectării, dezvoltării și construcției senzorilor CAS, Constellation Acquisition Sensors, necesar pentru alinierea în formație a celor trei sateliți ai misiunii și pentru păstrarea acestei formații. Activitățile aferente acestui rol în misiunea LISA au fost începute la sfârșitul anului 2018 în cadrul unui proiect ESA și continuă în prezent în conformitate cu programul dezvoltat de Agenția Spațială Europeană pentru implementarea acestei misiuni. Mă numesc Eugeniu Mihnea Popescu, am absolvit Facultatea de Fizică a Universității din București în anul 1994, am obținut titlul de doctor în fizică la Universitatea din Waterloo, în Canada, și mi-am făcut studiile postdoctorale în Statele Unite ale Americii la Centrul Harvard-Smithsonian de Astrofizică din Cambridge, Massachusetts. În anul 2011 am devenit angajat al Institutului de Științe Spațiale din Măgurele, unde în prezent ocup funcția de cercetător științific gradul 3 și de șef al laboratorului 1010, Fizica Energiilor Înalte, Astrofizică și Tehnologie Avansate. În anul 2014 am participat la formarea în cadrul acestui laborator al grupului Hezvedet și împreună cu colegii mei am contribuit și contribui în mod activ la dezvoltarea acestui grup, atât prin câștigarea de proiecte la competițiile
naționale și internaționale, cât și prin participarea la colaborări internaționale, cum ar fi colaborarea internațională GMUSO și colaborarea internațională LISA. Ok. Mă numesc Chiritsoi Gabriel, sunt cercetător științific în cadrul Laboratorului de Astrofizică, Fizica Energiilor Înalte și Tehnologii Avansate, unde lucrez din anul 2012. Am absolvit Facultatea de Fizică din cadrul Universității din București în anul 2006, unde am obținut titlul de inginer diplomat, după care am urmat cursurile de master în cadrul aceleiași facultăți, iar apoi am obținut titlul de doctor tot aici, în cadrul Facultății de Fizică. Activitățile mele curente în cadrul grupului SVDET, în principiu, constau în dezvoltarea de software, întreținere, dezvoltare de software de simulare, de analiză, pentru colaborările din care fac parte, din care amintesc GMUSO, LISA, dar nu numai atât, ci și pentru alte proiecte în derulare sau care au fost câștigate. Alte activități pe care le mai desfășor sunt programare de hardware și proiectare mecanică. Cam atât despre mine. Mă numesc Florin Adrian Popescu, am absolvit în anul 1981 Academia Tehnică Militară din București, obținând titlul de inginer de calculatoare electronice și sisteme informatice. În anul 2002, tot la Academia Tehnică Militară, am obținut titlul de doctor în sisteme automate. Începând cu anul 2018, lucrez în Institutul de Științe Spațiale din Măgurele, în cadrul grupului HESVEDET, din laboratorul 1010, de fizică energiilor înalte, astrofizică și tehnologie avansate, unde în prezent ocup funcția de cercetător științific gradul 3. În acest laborator am fost implicat în diverse proiecte, astfel în cadrul proiectului ESA-SUFDE, desfășurat ca urmare a participării Institutului la Colaborare Internațională GMUSO, am realizat configurare și testarea fotomultiplicatoarelor cu siliciu și a circuitelor de citire și achiziții aferente, proiectarea și realizarea unor dispozitive optoelectronice și de automatizare pentru caracterizarea și optimizarea funcționării detectoarelor optice utilizate la implementarea unui sistem de detecție a radiației ultraviolete provenite de la jerbele atmosferice largi. În cadrul proiectului ESA-LISA-CAS am contribuit la implementarea modelului optic și a configurării camerei de luat vedere în infraroșu, la simularea funcționării senzorului CAS pe bancul optic, la dezvoltarea unei aplicații software pentru parametrizarea camerei de luat vedere, vizualizarea și achiziția datelor în urma capturii imaginilor și exportul acestora în formate utilizabile pentru prelucrare ulterioară, precum și realizarea de măsurători la diverse nivele de intrare ale radiației laser. Ok. Bună ziua, numele meu este Georgiana Simenescu. Am obținut diploma de licență în fizică în anul 2017 în cadrul secției fizică medicală a Facultății de Fizică a Universității din București. Diploma de master în anul 2020 în cadrul programului optică, laser și aplicații al Facultății de Fizică a Universității din București. Iar din septembrie 2020 sunt student în anul 1 în programul doctoral optică, spectroscopie, plasmă și laser a aceeași facultăți. De la începutul anului 2020 ocup poziția de asistent cercetare în grupul HESVEDET din laboratorul 1010 de fizică a energiilor înalte, astrofizică și tehnologie avansate al Institutului de Științe Spațiale și sunt membru junior în colaborarea internațională LISA. Activitățile mele prezente în cadrul acestei colaborări sunt concentrate pe proiectarea și testarea sistemului optic al sistemului CAS utilizat pentru alinierea celor trei sateliți ai misiunii LISA, în conformitate cu cerințele tehnice și de performanță impuse de Agenția Spațială Europeană ESA. Bună ziua! Numele meu este Florin Ioan Constantin și sunt asistent de cercetare în cadrul Laboratorului de Astrofizică, Fizica Energiilor Înalte și Tehnologie Avansate, unde lucrez din anul 2018. Mi-am obținut diploma de licență în fizică în anul 2017 în cadrul programului de fizică în limba română al Facultății de Fizică a Universității București. În anul 2019 am absolvit studiile de master în cadrul programului de fizică atomului, nucleului, particulele elementare, astrofizică și aplicații al Facultății de Fizică a Universității București și în prezent urmez studiile doctorale în cadrul programului de fizică teoretică și computațională a aceleiași facultăți.
Activitățile mele prezente în cadrul grupului HESVEDET constau în dezvoltarea și implementarea unui nou serviciu de monitorizare al activității ionosferice deasupra teritoriului României, precum și în dezvoltarea de software de analiză de date pentru testarea performanțelor funcționale ale senzorului CAS utilizat la alinierea celor trei sateliți emisiunii LISA, în conformitate cu cerințele tehnice și de performanță impuse de Agenția Spațială Europeană ESA. Bună ziua, mă numesc Vlad Andrei Busceanu. În anul 2019 am obținut diploma de licență în cadrul programului Biofizic al Facultății de Fizică din cadrul Universității din București și în prezent sunt student în anul 2 la programul de master Fizică Nucleară, Particule Elementare, Astrofizică și Aplicații din cadrul aceleași facultăți. Din septembrie 2019 ocup poziția de asistent cercetare în cadrul grupului HESVD din laboratorul 1010, Fizica energiilor înalte, astrofizică și tehnologie avansată la Institutul de Științe Spațiale și sunt membru junior în cadrul colaborării LISA. Activitățile mele prezente în cadrul acestei colaborări sunt concentrate pe dezvoltarea de hardware pentru senzorul CAS utilizat pentru alinierea celor trei sateliți ai misiunii LISA, precum și testarea funcțională a performanțelor operaționale ale acestui senzor, în conformitate cu cerințele tehnice de Agenția Spațială Europeană ESA.